Asociația Internațională de Filozofie a Dreptului și Filozofie Socială este una dintre cele mai vechi organizații care teoretizează dreptul. Înființată în 1909, a derulat cercetări și a funcționat ca o reuniune a celor mai luminate minți din domeniul juridic mondial, care au teoretizat știința juridică și evoluția ei în simbioză cu societatea umană. Ediția jubiliară se desfășoară în această săptămână la București, sub patronajul uneia dintre cele mai vechi și renumite școli de drept din țară, Universitatea Creștină Dimitrie Cantemir. Despre este vorba. Științele juridice și filozofia dreptului fac parte din ADN-ul instituției fondate de profesorii Corina Dumitrescu și Momcilo Luburici. Citez din fondatoarea universității: libertatea este văzută în multe moduri diferite. Se spune că este o trăsătură naturală sau divină a ființei umane, o valoare socială cardinală și o aspirație majoră a individului și a comunităților umane de-a lungul istoriei, temă perenă a condiției umane. Perspectivele filozofiei dreptului și ale filozofiei sociale implică teze clasice, precum autonomia și liberul arbitru al individului, corelarea libertăților prin lege, spune Kant. Libertatea conștientă de sine este tocmai legea care, prin interdicție, apără libertatea fiecăruia dintre noi, spune Hegel. Alături de mine, în această seară, am chiar citatul din Corina Dumitrescu la Legile Afacerilor în studioul Profit News, doi dintre cei mai reputați profesori ai acestui eveniment. Matthias Malman, Universitatea din Zurich, președintele actual al Asociației Internaționale de Filozofie a Dreptului, și domnul profesor Mortimer Sellers, Universitatea din Baltimore, Statele Unite. First of all, welcome Mr. Professor Matthias Malman and Professor Mortimer Sellers from the main stage of the Congress, a joint effort combining the knowledge and resources of the IVR which those of Dimitrie Cantemir Christian University. The Congress explored these and related topics in plenary lectures, special workshops and working groups. The speakers and participants will represent the great diversity of legal and social philosophy around the world. Plenare, workshop-uri și grupuri de lucru. Vorbitorii și participanții vor reprezenta marea diversitate a filozofiei sociale și legale din toată lumea. Prima întrebare este: de ce este atât de importantă filozofia și teoria legii în aceste timpuri, într-o lume digitală și mai tehnologizată? Pentru că aceste inovații ale societății creează noi provocări. Ceea ce ar trebui să regleze Just to give you one example, what does privacy mean in digital age? What principles are supposed to rule the use of data? What are, if you want a classical theme, what are state agencies allowed to do with digital data? So all of this invites more than a superficial toate acestea invită către o abordare superficială. Mr. Sellers, if you want to add something, of course. Well, I would simply say that aș spune că law regulates everything that we do. Morala and nothing makes guvernează sense tot ceea ce facem. Și nimic nu are rost fără filozofie. Filozofia dă sens vieților noastre, mai ales în această perioadă a pandemiei și a războiului. Ne amintim bazele societății și valorile noastre. Acestea sunt valorile pe care le vom discuta la această conferință. Mr. Mortimer Sellers, the Anglo-Saxon legal system. Domnule Mortimer, sistemul legal anglosaxon este diferit de cel european. Cum vede asta un profesor de top de la Catedrala de Drept din Statele Unite? Ca o amenințare sau ca pe oportunitate? As an opportunity, let's say. E o oportunitate. Mai mult decât asta. E o înțelepciune, o vorbă de înțelepciune. E vorba despre această societate, IVR. Lucrul minunat este că reprezintă întreaga lume. Japonia, China, Coreea, toată lumea din America de Sud, în Europa de Est, de Vest, Statele Unite. E pentru mine pentru acești 2 ani și m-am ocupat cu asta în ultimii 30 de ani, am aflat lucruri minunate de la colegii mei. Am fost foarte bucuroși că am putut veni în România, deoarece am vrut să ajungem în această parte a lumii și multe din problemele legate de COVID, mai ales cele de anul trecut. Ne bucurăm că am reușit totuși să ajungem în această țară minunată. Vorbind despre România, it's a question for both of you, maybe. E o întrebare pentru amândoi, poate. Care este cel mai important subiect dezbătut la Congres? Under the patronage of excellence of Dimitrie Cantemir Christian Sub patronajul al excelenței Dimitrie Cantemir, Facultății Dimitrie Cantemir.
it's a congress which covers a wide range of issues. I think, as you mentioned in the introduction, the theme is justice, community and freedom. So questions of equality and inequality in societies are explored. Questions of community, both national and international, but also questions of freedom and threats to freedom. And as what Marcellus just said, obviously, the war that we experience is a threat to freedom as well. But it's also a threat to community. Because obviously we live in a time, think about climate change and the threats that that poses, where we urgently need international cooperation. It appears that the events have made this cooperation more difficult than ever. So the Congress, it's a large group of people who come, who cover many topics. And it's not, of course, just concrete political, economic topics, but it is a discussion about the principles and standards that should guide us when we think about the regulation of these many questions that can be addressed. And that is, one of the good things about this organization, as Tim just said, it is a very international, cosmopolitan organization which sort of embodies the spirit, perhaps, of cooperation that we so urgently need. Spiritul de cooperare Mr. Hurst. We spoke of community. The world is indeed one Am vorbit despre comunitate, lumea are nevoie. Și asta este de There truly is one republic of letters. And after this adevărul este period of isolation and loneliness, în discuții și despre realitate. It's been enormously enriching. O perioadă de izolare, e o perioadă care ne-a îmbogățit foarte mult. Suntem bucuroși că suntem în această țară care ne-a îmbogățit și ne-a adus beneficii. I see the whole audience on Monday at the opening of the ceremony of the Congress, the official opening, because I understand that Sunday was a huge party. But on Monday, and you like the audience? Did they look nice? Da, a fost foarte frumos. I'm pretty sure about. So I see the audience on Monday in the lobby. There are very different kind of peoples. There are very different cultures there. It was very hard, or it was easy to put together that kind of people? I think what is important is that cultures sometimes divide people less than many people think. We had, for example, this morning, to give you an example, a wonderful talk by a colleague from South Korea about Plato and Plato. So not necessarily the national authors of South Korea, but she was most learned and I think captured the attention of everybody by using these examples to enlighten us about the deep roots of free speech. So I think that is one resource that people are working on issues that bring them together, perhaps from different standpoints, but getting somewhere where people can relate to each other, understand each other, and I think cooperate with each other. One element I think that you should perhaps add, as far as its diversity is concerned, is there are people from very different stages of the careers. That is for me particularly important. Many young people, because that is what we want, and they are the guys who will decide the future. And they are the ones who I think are crucially important to attract to. A not too comfortable way of thinking about the world. Yes, nu neapărat un mod confortabil de a gândi, ci un You're 100% right. There are many very young people, many students, I think. Într-adevăr, 100% vă pot spune că erau foarte mulți oameni diversi. I think that is very important. We are making a conscious effort, of course. Again, not only COVID, but now the war in Ukraine has made everything a lot more difficult. But that is a core element that people can come either as students, as young researchers, as an early stage of their career, to see how the wide world of reflection actually looks like, and to get out of their particular corner and understand that there's lots of interesting and wonderful things going on this planet. Especially, of course, in Romanian TV. Thank you very much. Thank you very much, sir. Now, a great problem for law can be parochialism, which is to say we get stuck in our own legal system.
că suntem blocați în micul nostru ecosistem, în bula noastră. Asta duce la o orbire, dacă pot să spun așa. Și discuția cu alți oameni ne poate deschide. You are still a young man, really. And then now we benefit from the young people who come and challenge us and question us. Iar acum noi beneficiem de acești tineri care ne provoacă, care ne ne ajută să ieșim din tipare. E foarte benefic să avem această diversitate, nu doar a naționalității, cât și a vârstei. Ați absolvit Harvard College și școala de drept cu onoruri și a studiat istoria, filozofia și dreptul civil la Oxford. You have time to dedicate to IVR. Aveți timp să dedicați IVR pentru că înțeleg că cariera noastră este foarte in a sense, I think what Professor Malman says is correct. The IVR really has been one of the great sources of pleasure in my career. Cele mai importante surse de plăcere în cariera mea. Of course, it's very useful to be at a respected university, but again, these universities become parochial. Harvard has a certain flavor, Oxford has a certain flavor. The IVR takes you beyond that, and you mentioned at the beginning that I come primarily from a common law system. Although I did do my graduate degree in civil law, but to be in the company of people who are operating in other legal systems and other, actually, to be frank, other systems of philosophy. Of course, so both the law and the philosophy have some differences, and yet we discover fundamental truths. And as I mentioned at the beginning, but I think it's worth saying again, there's certain values that are universal, and we clarify that by having a World Congress and seeing each other and being reminded that we are all human beings with the same emotions, the same needs, and we should have and do have, I think, shared principles and shared values. Principii și ne împărtășim. Profit TV. Și bineînțeles că suntem aici la Profit TV. O condiție foarte importantă pentru prosperitatea economică este stabilitatea și pacea. That is something that presupposes certain attitudes of human beings. You know, the worst enemy este foarte important pentru ființa umană. It is good for some people, but for most of the people it's very bad. For majority and it's very important. Businessul e foarte important pentru mulți, pentru majoritate. I think it is important to do something profitable. Să faci ceva profitabil, să faci un business profitabil. Not to lose sight of the preconditions of your own wealth. Pierzi din vedere and then, you know, many countries condițiile acestea precursoare ale businessului. Multe țări au prosperat pentru că au avut o pace de durată. Pacea este in addition to my philosophical work, I do a lot of work with countries that are developing their institutions, so-called developing countries. And it seems the single most important thing for successful development is to establish the rule of law. If you can establish the rule of law, then very often prosperity and many other happy things follow. It can be hard to establish the rule of law, but that is a key component, and really that's what we study. That's what we study. So I think it is a fundamental value that leads to everything else. Care duce tot către totul, către toate celelalte lucruri. Înțeleg? Pentru amândoi IVS e ca un hobby? I think hobby would not be the right term because too much, let's say, work is hobby foarte important. Yeah, I think it's a passion. E o pasiune. Da, cu siguranță este o pasiune. Important, I think, service that you can deliver, which is un serviciu important pe care îl oferi oamenilor. De asemenea, și organizarea congresului a fost o plăcere minunată pentru mine. Există și mici beneficii din această organizare. Această conversație e foarte importantă și pentru noi. E un moment rar să avem aici, alături de noi, doi profesori de asemenea calibru. Sunt foarte onorat. Deci, you are also honored to be here. We're very honored to be here with you, of course, but also to be in Romania and to be speaking to Romanians. We had the opportunity yesterday to tour a little bit and to see some of the beautiful country that is outside the city of Bucharest, but of course we also love to see the city of Bucharest. So we're reminded of something we knew already,
Și am aflat ceea știam deja. Sorry for interrupting you for the very first time in Romania. Sunteți pentru prima dată în România, din câte înțeleg. Actually, neither of us, I think, for the first time. But in my case, Nu, I've niciunul been dintre noi coming nu for 30 years. Eu am tot venit în ultimii 30 de ani. For the very first time. Încă de la începutul carierei mele. But each time I see something different because Romania has actually been developing very quickly. România s-a dezvoltat foarte Every repede. time I visit Romania, it's a new Romania. Văd România, I really hope so. văd ceva nou și mă bucur de acel lucru. In a good Chiar sper asta, într-o notă pozitivă. In a good terms, not in a good way. It's developing in a good way. Da, se dezvoltă într-o direcție foarte bună. Mr. Seller, you combined in your career the Domnule Seller, ați combinat în cariera dumneavoastră teoria dreptului cu implicarea activă în viața socială și politică. Cum reușiți să țineți un echilibru între ele? Da, într-o anumită măsură. Pentru că, cum am spus mai devreme, credem că filozofia și dreptul au implicații reale. Am devenit avocat pentru că nu voiam să fim doar un filozof, ci voiam să am și o abilitate să schimb lumea, cum toți dorim de altfel, câte un pic. În particular, lucrul pe care l-am făcut trying to create free institutions. A fost că ne dorim să creăm instituții libere. E minunat că reușim să vedem că se întâmplă asta. O vedem aici în România. Oppression. And you're escaping from it. You have escaped Există o opresiune, dar reușiți să vă eliberați de ea. And it's wonderful to see that happen. E minunat să vezi că se întâmplă asta. Cunoașteți foarte bine lumea politică din Statele Unite. Yes, and perhaps it's an opportunity to say that we can become better, but we can also become worse. Putem să devenim mai buni, dar putem să devenim și mai răi. Și Statele Unite face des greșeli. Și unul din lucrurile pe care le fac eu este să... There are many hot topics now in United States. Sunt multe one year during the assault of the Capitol, I think, and now I see the firearms. Vedem legea armelor de foc în Statele Unite. I live right next to the Capitol. Da, eu trăiesc chiar lângă Capitol. So I saw that assault and I saw that violence. And it was shocking to me to know that anybody would do such a thing. A fost șocant că s-au tras focul de armă. And it reminds us how fragile is democracy. Ne aduce aminte cât de fragilă este democrația. Survive. I think we will conquer this problem. But it reminds us something that we all knew before. But it's you always have to, if you want to have justice, if you want to have community, if you want to have freedom, you don't have to just talk about it. You also have to do something. Trebuie să faci ceva. I think you have to create a mindset. Mike Pence basically was faced with the question: do I apply the Constitution or do I not? Pentru a modifica asta, trebuie să te întrebi, cunosc Constituția sau nu cunosc? Este foarte important să iei decizii importante, hotărâte. Atitudinea acestor oameni este importantă, educația e foarte importantă, educația pentru a ține legea vie în lume. Domnule Mahmoud, sunteți președintele Asociației Internaționale pentru Filozofia Dreptului. Cum ați descrie rolul legii în aceste vremuri complexe și, să zicem, ciudate? Dacă ești cinic, poți să spui că noi ne ocupăm întâi de slăbiciunile legii. De exemplu, războiul din Ucraina n-a fost oprit de legile internaționale, n-au reușit asta. On the other hand, it is clear too that it is a major asset to regulate affairs that would be much worse off without a legal framework. And therefore, I think we should be open about the weaknesses of the law and not pretend that they don't exist and do our best to strengthen ca să poți să întărești părțile bune ale ei, cu înțelepciune și detaliile care trebuie rezolvate. Și să menții acest spirit liber, să fii inconfortabil, să modifici, să reușești să rezolvi aceste lucruri. Max Weber, de exemplu, în istorie ne-a arătat că elementul central a unei economii prospere este să prevezi faptele care se întâmplă
Și asta poate fi adus doar de către o lege previzibilă. E foarte important să nu fim lași cu legea noastră, în special cea. Ați menționat atacul asupra Ucrainei care s-a întâmplat recent și ne aduce aminte că lumea poate fi foarte tristă. În același timp, prezența războiului face posibil ca noi să spunem că ceva care s-a întâmplat este greșit. Și am avut la acest congres, am avut părți și din Ucraina și din Rusia, dar ucrainienii au făcut o prezentare foarte bună despre rolul legii într-un război și au abilitatea de a rezista și de a respinge aceste atacuri. Și au spus că îi recunosc legea și alți oameni o să recunoască legea. Sustains them in a very terrible time. And at the same time, our Russian colleagues expressed sorrow and grief rușii și-au exprimat părerea de rău și own country had put itself in a wrong position. Că s-au pus într-o poziție proastă. They came to the Congress because this is a Congress for the whole world. We don't pentru că acest congres este pentru toată lumea, nu excludem pe nimeni. It's daring. It's daring. Yeah, the Ukrainians, not all of them, we had to get by video because they cu majoritatea ucrainienilor a trebuit să ne vedem prin videoconferință, pentru că sunt într-o situație dificilă. Dar a fost un lucru important. A fost o contribuție esențială la discuția noastră. Să avem această discuție între noi. Propaganda acestui război este ilegală. Dar au căutat să găsească o scuză legală pentru a legaliza. Așa e chiar adevărat? They think for real it's an excuse? Chiar cred că cu adevărat e o scuză? Ei folosesc această scuză ca propagandă, pentru că ei știu că nu pot să scape doar cu a spune facem ce vrem. And these are, you know, concrete human dramas. And it's very important that you feel at least that the world community has good arguments. Simți că comunitatea internațională are argumente importante și susține aceste cereri pe o bază legală. Sorry about the criminal prosecution that are now attempted. You know, people doing this difficult work to find out who killed whom when. E important să aflăm cine a ucis pe cine. E important pentru victimele noastre. Să recunoaștem că sunt victime. That's extraordinary. Sunt de acord cu colegul meu, pentru că este ceea ce arată chiar cei care comit crime în aceste crime internaționale știu ceea ce fac este criminal și caută o justificare. He gives legal arguments, they're false arguments. Criminalii respectă regula pentru că îi oferă niște scuze ca să se poată considera să fie legali. Good legal arguments from bad legal arguments. So you have to know what are the founding principles. You have to understand legal argumentation, and that gives us the ability to recognize when someone's legal argument is false. Because even those who are violating the law will claim to be upholding the law. And it gives us strength, I think, to be able to discuss in community with others what are the real foundations of law. Asta este fundația legii, discuția. Nu știam că rușii au participat și la această întrunire. E minunat. Au reușit să adune atâția oameni. Organizația noastră are o istorie foarte importantă, ca o comunitate de oameni care se adună și reușesc să mențină un dialog permanent. You know, because you are confronted with perhaps a very different perspective on your own legal rules. You know, from outside, things always look different than din afară lucrurile se văd întotdeauna mai bine decât din interior. I find it always particularly interesting to, you know, feel that relativation. Foarte interesant. Attempt to include other perspectives, încercare de a introduce și alte perspective în propria noastră analiză. As scholars, we don't represent nations, we represent truth. We come from different places. Nu reprezentăm. I represent truth. Eu reprezint adevărul. Adevărul legii. But
But it's important that that's what we're talking about. So because we come from different places, we do have different perspectives. But we're not speaking on behalf of any government. We're not speaking really on behalf of any particular legal system. We're speaking in an attempt to understand better what the law is or what it requires. And that's why every time I come to one of these congresses, my own views change, develop, become better because of the criticism, the friendly criticism I receive from my colleagues. What I think that I may say, and what I find important about, for example, such a conversation, that foarte important pentru asemenea organizații este că am vorbit aceste subiecte pe care le-am discutat. Sunt niște subiecte pentru sunt niște întrebări existențiale de mii de ani. Să cauți ceva ca justiție, comunitate, libertate de exprimare. Sunt întrebări fundamentale. Îți dai seama cât de limitați suntem noi în înțelegerea noastră. Dar când reușești să discuți cu alți oameni și să împărtășești aceste vederi interesante. Eu sunt mulțumit că am reușit. Vă mulțumim pentru participare, domnule Seller, domnule Machman, la emisiunea noastră. Sper că v-ați simțit foarte bine în România și sper că vă veți întoarce. Mulțumim. A fost o onoare să fim aici. Mulțumim. Încheiem acest sezon de Legile Afacerilor cu filmul, cu prezentarea video a Galei Romania Legal Awards, care s-a desfășurat acum exact 2 săptămâni, joi pe 23 iunie, și ne luăm la revedere, să aveți o vară frumoasă, atât de fierbinte pe cât vă doriți. Ne revedem în toamnă. La revedere! Bună seara celei mai frumoase, zâmbitoare, relaxate și numeroase audiențe pe care am văzut-o eu de când organizăm aceste gale numite Romania Legal Awards. Această gală este despre voi. Această gală este despre elitele avocaturii și zonei de legal din România, pe care noi nu facem decât să le aducem în fața mediului de business, unde aveți interes, în fața oamenilor care vă pot deveni la un moment dat clienți sau colegi, de ce nu, sau șefi. Este cea mai faină audiență de Romania Legal Awards pe care am avut-o în cele 5 ediții de până acum.